Bună ziua, mulțumesc pentru invitația noastră. Cum vi se pare faptul că Alnagoriu este președintele PNL? Cum credeți că vor merge lucrurile în continuare, în marele PNL, să spunem? Eu o felicit pe Alnagoriu. E un pas înainte pe drumul pe care am pornit împreună odată cu lansarea procesului de fuziune în această vară. Și este, dacă vreți, o măsură de consolidare a acestui proces de fuziune și pregătim în acest fel pasul următor, care înseamnă desăvârșirea în toate organizațiile a procesului de fuziune și pregătirea guvernării. Deci cred că este un act de parcurs normal, pozitiv, un semn de reformă și în același timp o măsură de consolidare a partidului. Bun, acum, dacă ar fi fost Ludovic Orban, dacă ar fi câștigat Ludovic Orban, ar fi stat altfel lucrurile? În principiu, acest parcurs ar fi putut să fie făcut de foarte mulți membri ai Partidului Național Liberal. Sunt foarte mulți oameni de valoare acolo. Am un cuvânt bun și pentru domnul Orban, care este un politician cu mare experiență. În același timp, însă, cred că alegerea Alinei Gorghiu reprezintă și un răspuns față de ceea ce așteaptă electoratul în general de la viața politică, și anume să aducem figuri noi în prim plan, să lărgim acest club, dacă vreți, al politicului și cu oameni care până acum nu au fost un prin plan, deși au participat la viața politică, au muncit, cum a făcut și Alina în campanie electorală. Vă așteptați sigur că și în PDL au fost făcute, în fostul PDL, nu știu cum să-i mai spun, au fost făcute astfel de schimbări, dar vă așteptați ca și în această zonă să fie promovați mai mulți oameni noi, mai mulți oameni tineri? Eu, în general, cred că după votul din 16 noiembrie va fi o mișcare de reformă în toate partidele. Societatea așteaptă acest lucru și cred că politicul trebuie să răspundă pozitiv acestei așteptări. Bun, vă mulțumesc foarte mult, domnule Predoiu. Iată că...